Bună ziua, prieteni! Vă mai arăt odată copacul Braunschweig. Este copac. Acest soi este adus din Macedonia. Rezistă neprotejat la frig afară, minus 18 grade. Face fructe minunate de 2 ori pe an, din luna iunie, și coace fructele până de gerul. Ia că așa fructe are. Spre toamnă sunt mai mărunte, vara fructul ajunge până la 180-190 de grame. Cine dorește un butaj, telefonul este în profil. Dați like-uri, dați urmărire. Vă aștept. Că așa sunt. De 150 de lei tașii. Că cam așa de 350 de lei. Și toate și înainte de 1 metru și plus 550 de lei.